Evanghelia după Marcu, capitolul 6, cu versetul 6. Iisus străbătea satele de prin prejur și învăța pe norod. Atunci a chemat la sine pe cei 12 și a început să-i trimită doi câte doi, dându-le putere asupra duhurilor necurate. Le-a poruncit să nu ia nimic cu ei pe drum, decât un toiag, să n-aibă nici pâine, nici traistă, nici bani de aramă la brâu, să se încalțe cu sandale și să nu se îmbrace cu două haine. Apoi le-a zis, în orice casă veți intra, să rămâneți acolo până veți pleca din locul acela. Și dacă în vreun loc nu vă vor primi și nu vă vor asculta, să plecați de acolo și să scuturați îndată praful de sub picioarele voastre ca mărturie pentru ei. Adevărat vă spun că în ziua judecății va fi mai ușor pentru pământul Sodomei și Gomorei decât pentru cetatea aceea. Ucenicii au plecat și au propovăduit pocăința. Scoteau mulți draci și ungeau cu undelemn pe mulți bolnavi și îi vindecau. Amin. Doamne, Dumnezeul nostru și Tatăl nostru care ești din ceruri, ne plecăm în fața Ta în locul acesta și Te preamărim și Îți mulțumim și Îți aducem închinarea noastră care vrem să fie o închinare plăcută la slujba aceasta, Doamne, când dorim cu toată ființa noastră ca prezența Ta să fie aici. Te rog, Doamne Dumnezeule, cu prezența Ta mângâietoare să binecuvintezi orice suflet care este aici sau care se roagă pentru alții care nu sunt aici. Te rog să-i atingi acolo unde sunt, Doamne. Doamne, sunt înaintea Ta, așa cum Tu mă vezi, cu neputințele mele, dar vreau, Doamne Dumnezeule, să mă folosești în după masa aceasta, înaintea bisericii Tale răscumpărate, pentru a putea vesti cuvântul Tău, pentru a ne ruga pentru cei necazuri și nevoi. Te rog, Doamne, să alungi orice duh împotrivitor care n-are ce căuta aici și vrem ca Duhul Tău să fie simțit și să atingă mințile și sufletele oamenilor. Te rog, Doamne, pentru cetatea aceasta, pentru Arad, binecuvintează, Doamne, cu harul Tău mântuitor. Te rog să ridici bărbați vrednici în continuare în locul acesta, în localitatea aceasta, care să înalță numele Tău și să Te folosești de ei, Doamne, pentru trezirea poporului, pentru Tine și a bisericilor. Te rog să binecuvintezi, Doamne, păstorii, slujitorii bisericii Tale, din orice loc și din locul acesta. Te rog, Doamne, pentru cei care au motivat într-un mod special serbarea din după masa aceasta, să-i sfințești și să-i aprinzi pentru Tine și toată adunarea. Doamne, toată slava să o aducem Ție, fiindcă Ți se cuvine, în numele Domnului Iisus și prin Duhul Sfânt. Amin. Să rămânem pe scaune. Binecuvântat să fie Domnul care ne binecuvintează cu tot felul de binecuvântări. Lăudat să fie El. Așa mă bucur să fiu împreună cu dumneavoastră la această adunare și să fie așa mult popor. Într-un fel mă bucur, fiindcă pentru asta ne rugăm ca mulțimile să vină să asculte cuvântul lui Dumnezeu. Dar de obicei ne simțim mai bine unde ne ducem într-un grup de frați, în părtășie, unde eu stau pe scaun, să mai adună 10-20, citim cuvântul, ne rugăm, dar trebuie să fie și astfel de slujbe și Domnul să fie slăvit pentru slujba din seara aceasta. Vă rog să vă rugați pentru mine ca să pot să susțin cu ajutorul lui Dumnezeu această slujire care mi-a fost încredințată și pentru care am fost invitat. Mulțumesc fraților păstori, fratelui păstor Doru Popa, pentru că ne-a invitat în locul acesta. Eu sunt împreună cu doi frați, cu fiica mea, și mulțumesc Domnului pentru că El va lucra. Cum știe El? Slăvit să fie El! Acum aici nu este o seară de evangelizare,
Eu am o predică de evanghelizare, fiindcă apostolul Pavel a zis, azi citeam întâia epistolă către tesaloniceni, așa cum citesc Biblia la rând, și el zice, zi și noapte v-am vestit Evanghelia. Că de fapt ce facem noi în Biserica Domnului? Zi și noapte, la toate slujbele, vestim Evanghelia. Acum Evanghelia este o veste bună. Să nu se teamă nimeni în seara aceasta că va fi jignit, că va fi lovit, fiindcă Evanghelia nu este altceva decât o veste bună. În ultima vinere din lună, noi mergem în țara Hațegului la familia unui frate, care e tatăl păstorului de la adunarea baptistă din Hațeg, fratele Ghinescu, și ne adunăm acolo cu cât se adună, nu știu ce sunt de toate confesiunile, și ne rugăm. E o noapte mai prelungită. Mi-a fost tare drag să fiu, poate cu mai bine de un an în urmă, la adunare, nu m-au însoțit tinerii cu care slujesc, nu știu unde erau plecați, și am luat un tânăr din Timișoara care venise pe la noi și am stat în bancă multă vreme, că slujba se duce 3, 4, 5 ore, cât e nevoie. Și uitându-mă peste frați, nu este o sală așa de mare, am văzut un bărbat în față. Zic către băiatul care era lângă mine, zic, omul de acolo, care stă în față pe scaun, e un om care are Duhul lui Iisus în el. Domnul mi-a descoperit lucrul acesta și nu m-am înșelat. Un frate din Ardeal, fratele Viorel, când s-a ridicat să vorbească, era un om care avea de la Domnul darul acesta de descoperire. Acei om. Și când sunt oameni din ăștia printre noi, ne cam temem. Că cine știe ce îi descoperă Domnul? Și cine știe ce îi spune, să-ți spună și nu ți tot una să spună în mulțimea aceea. Dar vreau să vă spun că Duhul Domnului nu lucrează în felul acesta. Când s-a ridicat fratele Viorel, a vorbit ce a vorbit din cuvântul lui Dumnezeu, s-a ridicat, simțeam prezența lui Dumnezeu și a zis în continuare așa, din momentul acesta, Duhul Sfânt preia gura mea și o să vorbească fiecăruia din voi spre zidire, sfătuire și mângăiere. Și în seara aceasta, a spus fratele, niciunul dintre voi nu se va coborâ acasă întristat sau nemângăiat. Duhul Sfânt vrea să vă zidească, vrea să vă sfătuiască și vrea să vă mângâie. Aceasta este lucrarea Lui. Și îl rog pe Duhul Sfânt să preia gura mea și în seara aceasta să vorbească adunării. Întâi pentru slava Domnului, dar după aceea pentru zidire, sfătuire și mângăiere. Amin, amin. Acum, dragii mei, trăim vremurile acestea de libertate când noi tot facem evanghelizări. Și evanghelizările le programăm cu săptămânile, ne programăm pe cei mai căutați predicatori, pe cei mai buni cântăreți, poate nu e așa la dumneavoastră, dar la țară cam așa-i. Și atunci am programat o săptămână de evanghelizare, am organizat cine îi primește pe musafiri, unde dorm cei care vin de departe și se încheie săptămâna de evanghelizare. Este bine totul, slavă Domnului pentru vremurile care le trăim și pentru bucuria aceasta de a avea libertate și pace pentru astfel de lucrări. Dar eu am citit în seara aceasta despre o evanghelizare deosebită și corectă și aș vrea să o intitulez Evanghelizarea cu împuternicire divină. O evanghelizare mai deosebită. Și cuvântul Domnului ne spune că Iisus străbătea satele de prin prejur și învăța pe norod. A chemat la sine pe cei 12 și a început să-i trimită doi câte doi, dându-le putere asupra duhurilor necurate. Primul gând din seara aceasta, principal, eu l-am intitulat și mi l-a dat Domnul, nu o lună, două în urmă, misiunea trimișilor Domnului. Vedeți, dumneavoastră ați venit la biserică. Aveți aici un păstor, doi păstori, trei,
mai este poate în sală încă un frate sau mai sunt și alții. Și cei mai mulți vorbesc pentru cei care poate au venit de prima dată în biserică sau care sunt invitații bisericii în seara aceasta. Cred că evangelizarea este o afacere a unei biserici sau a unei confesiuni sau a pocăiților. Ar vrea să vă spun, dragii mei, că nu mai sunt la vârsta când laudele m-ar înălța, m-ar înfumura. Perii noștri au albit de acum, frate Popa, și poate când am fost de 28 de ani, de 35 de ani, ne mai ridica așa, ne mai înălța câte o laudă. Dar acum laudele nu ne mai înalță și jignirile nu mai ne doboară. Rămânem pe calea aceasta consolidați, oțeliți, căliți. Dumnezeu să ne ajute. Dar vreau să spun adunării și adunărilor că este nevoie câteodată, ca și Apostolul Pavel, să asigur eu să am asigurarea și să dau asigurarea bisericii că sunt trimisul Domnului. Amin. Poate vă speriați, dar lucrul acesta e adevărat. Nu, dacă luați Biblia, am învățat de curând un text, e ușor de învățat și dumneavoastră învățați foarte repede, dacă tot l-ați citit din Evanghelia după Ioan, capitolul 1. Și zice așa: la început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Toate câte s-au făcut prin El s-au făcut. Și nimic din ce este făcut n-a fost făcut fără El. În El era viața și viața era lumina oamenilor. Lumina luminează în întuneric și întunericul n-a biruit-o. Și acum urmează versetul de care eu vreau să mă leg. A venit un om. Ce fel de om? Trimis de Dumnezeu. Amin. Numele lui era Ioan. Și aș vrea să vă spun, dragii mei, că oamenii cu care Dumnezeu a lucrat, eu am citit din Evanghelia Sfântului Marcu, v-am spus mai înainte că azi dimineața am citit întâia epistolă către Tesaloniceni. Sunt oameni cu trimitere specială. Și eu știu că atunci când pe noi ne-a chemat, ne-a studiat, ne-a analizat cum să intrăm în lucrare, cei care au fost prezbiterii, păstorii, înainte de noi, au vrut să aibă confirmarea că avem chemarea, că avem trimiterea lui Dumnezeu. A venit un om trimis de Dumnezeu. Textul pe care eu l-am citit este aproape la fel cu cel din Matei 10 și din Luca 10, unde Domnul spune: i-a trimis. Citiți în Vechiul Testament despre Ieremia și vedeți, i-a trimis, l-a trimis, de când nu era întocmit în pântecele Maicii tale, eu te-am trimis. Apostolul Pavel, un trimis. Și acum spuneam că nu vreau să par o laudă în fața dumneavoastră, împreună cu mine este un băiat din Spania care s-a repatriat, Dani Lazar, de la Lerida. O să spună în curând o poezie la subiect. Vreau să vă spun că frații de la Lerida din Spania m-au invitat la 3 zile de post și rugăciune. Am stat de dimineața de la 8 până seara la 8 în biserică. Când ei m-au chemat, mie nu-mi place avionul, am zis: eu mă duc înaintea Domnului și mă rog. Dacă Domnul mă trimite, eu vin la voi. Și dacă nu, nu. Era luna august, anul trecut. M-am dus la locul unde mă mai rog eu. Și am zis: Doamne, ca și Gedeon, să nu mă nimicești, te rog, spune-mi, dacă Tu mă trimiți, eu nu mă împotrivesc. N-ar mai fi dorința mea să mă duc în Spania în vremurile astea și cu mașina să faci 2 zile, 2 nopți, dar dacă Tu mă trimiți, eu nu mă împotrivesc. Și acum nu te superi pe mine dacă eu pun 3 semne înaintea Ta. Este o secetă cumplită afară, era luna august, dacă noaptea asta Tu dai ploaie, dacă îmi vorbește un om al Tău și îmi vorbește cuvântul Tău, însemnează că eu sunt trimis și nu mă pot împotrivi. Iar vreau să spun pentru lauda Domnului. Amin, amin. Când în noaptea aceea a plouat la ora 3, că dimineața când eu veneam de la Caransebeș, sora Viorica, de la Oțelul Roșu, la 80 de ani, ieșise cu scaunul la soare după ploaie și m-am dus să o mângâi, să o încurajez.
E un om al lui Dumnezeu, sora Viorica, și a zis, frate Petrică, dacă vrei să asculți vocea Domnului, du-te unde te trimite și nu te împotrivi. Mergi înainte. Și am venit acasă, că n-am avut timp plecând de dimineață să mă rog, m-am rugat, am citit și am zis să văd ce zice cuvântul Domnului. Și am deschis cuvântul Domnului care zice la Roman 15, nădăjduiesc să vă văd întreagăt când mă duc în Spania. Apoi eu, când am văzut lucrul acesta, am căzut în genunchi pe pământul ud și am dat de 3 ori cu fruntea în pământ și am zis, Sfânt, Sfânt, Sfânt ești Dumnezeule care mi-ai vorbit. Am plecat în luna octombrie la sfârșit și în noiembrie, m-am dus în Spania, Dumnezeu le-a pus toate cap la cap. N-aș mai fi mers, dar când am zis, mai am îndrăzneala vreodată să mă duc înaintea Domnului. Și m-am dus. Așa că, dragii mei, pentru cei care sunt slujitori ai lui Dumnezeu, să-i priviți ca pe trimișii Domnului. Amin. Cel care vorbește, cel care face slujba, trebuie să aibă asigurarea că-i trimis. Și biserica trebuie să fie conștientizată că este trimisul lui Dumnezeu. Mă gândesc la Ieremia, mă gândesc la apostolul Pavel. Puteau să facă orice altceva, dar Domnul i-a trimis să fie împreună lucrători cu ei, cu toate greutățile care le implică slujba trimișilor lui Dumnezeu. Nu? Dacă îmi este îngăduit să vă spun, în poporul român, în anul 1921, noaptea de Revelion, era un preot la Mitropolia Sibiului care scria la lumina satelor, preotul Iosif Trifa. Era noaptea de Revelion și treceau hăulind și înjurând pe Dumnezeu pe sub geamul lui bețivii venind de la Revelion. El trebuia să scrie articole la lumina satelor către țară și a zis, Doamne, ce facem cu biserica? Distracții, înjurături, beții, sudalme. A căzut înaintea lui Dumnezeu seara și s-a ridicat dimineața de la rugăciune și Domnul i-a dat misiunea de a fi slujitorul lui pentru 15 ani în România, în Biserica Ortodoxă la Oastea Domnului. 900.000 de oameni au făcut legământ să se întoarcă la Domnul, să fie născuți din nou și să-L cunoască pe Domnul. Un om trimis de Dumnezeu. Dacă vă duceți la Sibiu vreodată, la monumentul lui funerar scrie fratele Traian Dorz, aici se odihnește preotul Iosif Trifa, om trimis de Dumnezeu. Trăiește în veac cel soț cu altarul, străluce în veac cel stins frumos, urmat e în veac cel uns cu harul de rob și apostol lui Hristos. Dragii mei, sigur că la modul general noi toți avem trimiterea, dar sunt oameni care au o trimitere specială. Și acum, aș vrea să vă spun că punând față în față textul de la Luca 10 și Matei 10, cu acesta de la Marcu capitolul 6, Domnul Iisus îi înștiințează pe trimiși de greutatea slujbei. Și prima dată le spune, uite, eu mă sperii, acum fratele e obișnuit aici cu o biserică așa mare, să stai în fața la atâta mulțime. Dada Mântuitorul a zis, frate Popa și frate Ovidiu și fratele Cojiță, dacă e aici, nu știu câți locuitori are Aradul, dar Mântuitorul a spus, mare este secerișul, uite aici, și puțini sunt lucrătorii. Dumnezeu să scoată lucrători și să ne rugăm Domnului pentru aceasta. Din zona în care eu vin, nu-l cunosc, dar pentru o vreme, în țara Hațegului, spre Valea Bistrei, a fost un păstor, vorbește Cure Simeon despre el, Cornea Dragomir, și a spus, nu știu dacă se mai ridică oameni ca el. Avea familie, era sărac, dar slujea 50 de biserici. Pleca
Și după o lună se întorcea acasă și n-avea mașină și n-avea bani de tren. Și o lua din sat în sat și din casă în casă. Aceasta este lucrarea. M-a chemat cineva să mă duc de Florii la o slujbă de botez undeva lângă Filiaș, la Argetoaia. N-am fost acolo. Dar fratele mi-a spus să vii, că s-au predat vreo 60 de persoane care vreau să facă legământ cu Domnul. Și mi-a spus un băiat care face misiune acolo, când i-am spus că m-au chemat, m-au invitat frații, zice: frate, să vezi, e o lucrare extraordinară. Eu mă bucur că de aici, din grupul dumneavoastră, din biserica dumneavoastră, aveți misiuni și în Oltenia. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Este o zonă mare, mare-i secerișul. Rugați pe Domnul să scoată lucrători. Noi nădăjduim ca în vremurile viitoare, nu prea îndepărtate, țara noastră să fie invadată de Duhul Sfânt. Și pentru aceasta Dumnezeu va folosi lucrătorii Lui și îi va scoate unul după unul, val după val. Dumnezeu va lucra. Noi trebuie să ne rugăm. Mare-i secerișul, dar puțini sunt lucrătorii. Acum, Domnul i-a asigurat de pericole permanente. Vă trimit ca pe niște oi în mijlocul lupilor. Mă, dacă ne gândim la Apostolul Pavel și citim în 2 Corinteni, capitolul 4, greutățile slujbei, ne gândim la Ioan Botezătorul, la toți apostolii, la înaintașii noștri. Am întrebat pe fratele mai înainte, zic, era aici un dirijor dinamic, și aici, dar nu cântă corul mix, și că îl cheamă Bâc. Și imediat mi-a sărit în așa, mi-am adus aminte că venea în valea noastră cu săptămâna fratele Bâc. Și era un om care suferise din pricina slujbei pe care o făcuse în regimul trecut. Domnul din start ne-a spus că o să avem greutăți în slujbă. Vă trimit ca pe niște oi în mijlocul lupilor. Apoi nu le-a asigurat confortul și le spune să nu se încalțe cu sandale, să nu se îmbrace cu haine, să nu aibă pâine, nici traistă, nici bani de aramă la brâu. Când a venit Revoluția, domnul Iliescu, candidat de președintele țării, împreună cu Rațiu și cu Câmpianu. Și era în campanie electorală și eu eram oțelar la Oțelul Roșu, am oprit cuptoarele și ne-am dus și noi să-l vedem, că acum din dorința asta de libertate, să cunoaștem pe domnul Iliescu, a vorbit la Caransebeș, pe un stadion. Mi-a fost tare drag de el că a fost sincer. Și a zis, nu știu ce vă promit ceilalți, dar eu nu vă promit nimic. Ne așteaptă vremuri grele, avem toți de muncit, toți de luptat, ca să refacem țara. Avea dreptate. E, Domnul Iisus, unii se așteaptă ca în momentul în care îi trimit să le asigure tot confortul. Dar zice, nu, să nu luați cu voi. Nu, nici bani, nici traistă, nici cămașă, nici două haine. Acum să nu credeți că și eu sunt păstor, slujitorii lui Dumnezeu nu trebuie umiliți, trebuie să trăiască decent. Dar nici nu trebuie să-și pună problema pe care azi îngrijorat să o pun oamenii. Cine-i sponsorul? De unde se face salarul? Îi grija Domnului. Îi grija Domnului. Binecuvântat să fie El. Și a credincioșilor. Uitați, am să vă dau câteva, așa, poate că aici sunt mulți credincioși penticostali. Biserica penticostală a avut un sfânt care acum 2 luni s-a dus la Domnul și acesta a fost un om simplu. La Alba Iulia a fost înmormântarea, fratele Simionuc. Mi-a spus un băiat, zice, mă duc la adunarea penticostală, băiatul acela slujește împreună cu mine, fratele Iosif Curelaru, că a venit cineva și mă uit la învon, era un om cu traista de gât și cu un suman pe el, avea un pic gura pus așa într-o parte și am zis, măi, seara asta n-am nimerit. Bine, de ce ori fi invitat omul ăsta, dacă l-au invitat, de ce l-au pus la învon? Ar vrea să vă spun că Simionuc a fost un sfânt.
Zice Iosif curierarul, în timp ce el vorbea, eu nu ziceam decât, Doamne, iartă-mă că am judecat. Doamne, iartă-mă. De ce am făcut lucrul acesta? Neștiutor de carte știa Biblia pe de rost. Și nu numai atâta. Strălucea Iisus în toate fețele sale, în vorbirea lui, în graiul lui, în fața lui, în umblarea lui. Și dacă sunt la gândul acesta, să nu vă îngrijorați, trimișii Domnului. Mi-a spus cineva care îl cunoștea bine că s-a dus în județul Sălaj. Nu-l cunoștea nimeni de sâmbătă seara, s-a dus la o familie. Unde sunt pocăiți? Acolo. 140 numărul. Când s-a dus acolo a zis, avem 12 copii, n-avem unde vă primi. S-a dus la altă familie, nouă ne-au venit copiii de la oraș, n-avem unde vă primi. La altă familie zice, nu putem că avem pe cineva bolnav. Și trebuie să vă spun ce a făcut Simionuc. Și a luat sumanul, era luna august, la fântâna din mijlocul satului, sub tei l-a pus jos și s-a culcat acolo. Când s-a dus în biserică, fiindcă arăta cum arăta, a stat pe ultima bancă și când păstorul a făcut anunțul de încheiere, a zis, dacă fratele care a fost cu noi are un salut la încheiere. A venit Simionuc în față. Și oamenii s-au ridicat în picioare și au mai rămas 2 ore. Și când a plecat de acolo, toți trăgeau de el. Și fratele Simionuc a zis, nu vin la nicicare, mă duc la sora la care am dormit azi noapte. Le-a arătat fântâna din mijlocul satului. Sfinții. Mă gândeam venind încoace că unul din băieții care lucrează împreună cu noi în zonă, îl cunosc frații, Mihăiță Dănilă, în sâmbăta Paștilor spre înviere, s-a uitat la televizor la o înregistrare cu Maica Tereza. A rămas așa uimit când el mi-a spus, zice, Maica Tereza a mers la aeroport, nu rețin foarte bine cum i-a spus, dar știu că n-a avut bani pentru avion și trebuia să meargă undeva într-o misiune pentru săraci, așa după cum cunoașteți viața ei. Avionul nu pleca, nu știu ce s-a întâmplat, era cunoscută și directorul aeroportului, un mare aeroport din America, a zis să vină Maica Tereza aici. A spus, uite, compania noastră este una dintre cele mai mari companii și are dreptul acesta. Eu nu-ți dau biletul de avion și prețul biletului. Eu îți dau pentru 5 ani de zile să umbli oricând, oricât vrei cu avionul în întreaga lume pentru săraci. Și Maica Tereza i-a mulțumit și a zis, dar cum se poate așa ceva? Eu sunt unul din săracii pe care tu i-ai îngrijit. Și am ajuns până aici. Daniel Negre este aici și cântă o cântare de moldoveanu, fratele meu drag, care spune, dă până poți din pâinea ta și pâinea ta cu bucurie. Și atunci când tu nu vei avea 1000, au să-ți dea ție. Mergi până poți cu drag la toți, ori pot, ori nu poți să te cheme. Și atunci când tu nu ai să poți, te vor căuta ei, nu te teme. Aceștia au fost sfinții. Îl cunosc pe Vasile Grecu, fost protopop de Kiev, de la Botoșani, care acum 3 ani s-a dus la Domnul la vârsta de 103 ani. El mi-a spus când am fost la el în casă, zice, am venit de la slujbă după 2 săptămâni și când am ajuns acasă mi-a zis soția, 3 cartofi avem, să vedem ce facem și nu mai avem niciun ban. Și el a zis, avem un Dumnezeu mare, ne punem pe genunchi. Era în timpul comuniștilor. Și mi-a spus fratele Grecu, nu știu cât ne-a rugat, jumătate de oră, era ora 1 noaptea. Și la apartament zice, uite aici, a sunat cineva la ușă. Am deschis ușa. M-am uitat cine era, un om necunoscut. A întins un plic către mine și a spus, Dumnezeul meu căruia îi slujesc, nu mi-a dat pace și n-am putut dormi până n-am venit să-ți dau banii aceștia. Dar haide în casă, n-ai voie să mă cunoști. I-a dat plicul și a plecat. Când Dacia era 60 de mii,
în plic erau 15.000. Erau bani grei în vremea aceea. Mântuitorul le-a spus, mergeți, duceți-vă în Oltenia, mai luați și pe alții cu voi, mergi până poți cu drag la toți, ori pot, ori nu pot să te cheme. Mergeți în Arad, mergeți în gară. Fratele Marcu Nichifor și sora Ada la 80 de ani strângeau din aresturile poliției tinerii și le predicau Evanghelia și dormeau. Nu pot să vă spun, acu toți îl înalță pe fratele Marcu în slăvi, cine a fost, în ce mizerie a murit Marcu Nichifor. De nedescris. Eu am fost la el la Iași. Nu-i frumos să vă spun cum e, dar erau acolo 10, 12 tineri, săraci, orfani, de care ei aveau grijă. Și aș vrea să vă spun că ei au cu mine și îi duc să cânte prin biserici. L-au primit pe Domnul după puterea lor. Și oamenii aceia la 80 de ani s-au ocupat de astfel de tineri. Evanghelizarea cu puternicire divină ne spune, nu, nu luați cu voi. Apoi, aș vrea să vă spun că Domnul i-a dat un mesaj. Trebuie să mă uit la oră, că o să facem la urmă și rugăciune și nu vreau să depășesc ora, dar aș vrea să vă spun la toți că sunteți aici că Mântuitorul când i-a trimis, i-a chemat și a făcut un lucru extraordinar, le-a dat putere. Amin, amin, amin. Dragii mei, se spune despre Charles Finney că se simțea puterea lui Dumnezeu în el de la 21 de kilometri. Și a făcut misiune multă vreme și dintr-o dată s-a oprit. Și n-a mai predicat până la sfârșitul vieții. Și l-a întrebat cineva, de ce nu mai predici? A murit cel care se ruga pentru mine. Acum puterea aceasta nu o primești numai de la Dumnezeu, de la Duhul Sfânt. Voi primiți o putere când Duhul Sfânt vine peste voi. Dar pentru aceasta trebuie să te rogi. Și tu, și cei de lângă tine, nu să te bârfească. Și acum, ar vrea să, mi-am notat aici, cine dintre voi nu știe, că a slujit aici, fratele Nelu Vătran de la Hațăg mi-a spus despre fratele Olah, este vorba, când se luam autobuzul de la Arad și mergeam la Oradea, frate Petrică, trebuie să spun că de pe drum mă luau fiorii prezenței lui Dumnezeu. Eu l-am ascultat pe Ola. Alergam după el. Nu avea niște predici extraordinare. Nu erau prea ordonate, dar era puterea lui Dumnezeu în el. Era puterea lui Dumnezeu în el. Rugați-vă că avem foarte mulți slujitori în țară. Lauda să fie a Domnului. Mai trebuie să fim și slujitori care avem puterea lui Dumnezeu în noi. Spunea fratele Vătran, zice, păi el nu l-am întrebat, dar l-am întrebat pe socrul lui. De unde are puterea? Zice, nu știu ce face în celelalte zile, dar știu că duminică dimineața, la ora 3 și ia pătura pe el și se duce acolo undeva în spatele grădinii și până la 8 jumate se roagă și de acolo pleacă direct în biserică. Credincioșii de la oastea Domnului au avut, după preotul Trifa, unul dintre întemeietorii care a rămas după el, Ion Marini, era dascăl, învățător. Și vreau să vă spun ce a mărturisit cineva despre el care l-a auzit în gara de la Simeria. S-a ridicat pe o bancă și a predicat Evanghelia și oamenii s-au dat jos din tren și impegații n-au dat drumul să meargă trenurile mai departe. Și s-a adunat puhoi de oameni. Și un domn a zis către un țăran, zice, până poi mâine a stat flămând să-l ascult, n-am auzit un om care să aibă puterea lui Dumnezeu în el ca omul acesta. De unde o are? Și țăranul de lângă el a spus, să spun eu de unde o are. Că-s din satul lui de la Săsior din Alba. Poate este cineva aici, Domnul să-l binecuvinteze. Și a spus așa, în fiecare seară eu îl văd pe Ion Marini, învățătorul, cum își pierde urma în pădure și coboară dimineața la răsăritul soarelui. De acolo are putere. Azi dimineață
Eu citeam despre Apostolul Pavel și aș vrea să vă zic cum zice fratele Pit, întoarceți împreună cu mine la 1 Tesaloniceni, capitolul 1 cu versetul 5 și vedeți ce zice Apostolul Pavel despre el. În adevăr, Evanghelia noastră v-a fost propovăduită nu numai cu vorbe, ci cu putere, cu Duhul Sfânt și cu o mare îndrăzneală. Amin, amin. Dacă întoarcem înapoi la 1 Corinteni, capitolul 2, Apostolul Pavel spune aceleași lucruri. Și învățătura și propovăduirea mea nu stăteau în vorbirile înduplecătoare ale înțelepciunii, ci într-o dovadă dată de Duhul și de putere, pentru ca credința voastră să fie întemeiată nu pe înțelepciunea oamenilor, ci pe puterea lui Dumnezeu. Amin. Fratele Beniamin Proplăceanu mi-a spus că a venit un american la el, la Sibiu, și a zis, vreau să-l cunosc pe Niculiță Moldoveanu. Și a mers acolo. Zice, intenționat nu l-am tradus pe fratele Niculiță. Am lăsat pe american în fața lui cam un sfert de oră. După un sfert de oră, a pus mâna pe mine americanul și a zis, spune omului acestuia să se oprească puțin și să traduci cuvânt cu cuvânt, că în viața mea n-am fost în prezența unui om cu mai mare putere din Dumnezeu ca în prezența lui. Nu striga, nu zbera, nu se agita, dar se simțea puterea lui Dumnezeu în el. Domnul i-a dat putere. Am fost la Suceava cu o lună în urmă și fratele de la postul de radio Vocea Evangheliei mi-a dat o carte. Vă recomand să o comandați, de la Perla Suferinței de la Suceava. Este intitulat așa, Țara Galilor invadată de Duhul Sfânt în anul 1904-1905 prin Evan Roberts. Evan Roberts, un tânăr de 24 de ani, se ruga, lauda să fie a Domnului. Cu mine este un tânăr care se roagă așa, Dumnezeu să-l binecuvinteze. 2 ani de zile s-au închis minele. Nu era decât un tânăr plin de praf de cărbune, de la mina de cărbune și negru sub unghii. Nu vorbea altădată nici 10 minute, altădată nimic. Nu plecau oamenii până la 3 dimineața, fiindcă se revărsa puterea Duhului Sfânt peste ei când omul acesta era între ei. Rugați pe Domnul de fiecare dată, nu veniți numai sătui în adunare, nu veniți din fața televizoarelor, nu veniți nepregătiți în adunare, aici în adunare și cât aveți posibilitatea, rugați-vă pentru slujitorii Domnului să aibă putere prin Duhul Sfânt în slujire. Amin, amin. Apoi le-a dat putere. Și acum o să iau pe rând așa, zice, versetul 12. Ucenicii au plecat și au propovăduit pocăința. Evanghelizarea este pentru toți, toți, toți cât sunt aici și pocăința tot la fel. Amin. Sigur că oamenilor le-ar place să propovăduiești, cine știe ceva, cum zice Apostolul Pavel, din vorbirile înduplecătoare ale înțelepciunii lumii acesteia. Dar misiunea trimișilor Domnului, a lui Ioan Botezătorul, a Domnului Iisus Hristos, slăvit să fie El, a celor care au venit după El și până în ziua de azi, n-au avut altă misiune și altă propovăduire decât a pocăinței. Amin. Și acum aș vrea să spun celor care nu s-au pocăit, pentru timpul cât ne permite nouă, o oră, două, dragii mei, nu putem să vestim altceva decât că Domnul Iisus vine în graba mare, împărăția lui Dumnezeu se apropie și tot în graba mare să vă întoarceți la Dumnezeu prin pocăință. Nu este timp de așteptare. Uitați-vă, de ce oare au avut de suferit trimișii Domnului? A venit un om trimis de Dumnezeu, numele lui era Ioan. Mai citiți câteva capitole și vedeți, Irod i-a tăiat capul. Că a îndrăznit să strige la Irod
că trăiește în păcat și trebuie să pocăiască. De ce oare Daniel a avut de suferit în groapa cu lei? Fiindcă s-a dus în fața împăratului, asta în alt caz, și a spus, placă sfatul meu, împărate, pune capăt păcatelor tale. M-am bucurat că fratele, cu îndrăzneală, a spus aici să facem rugăciune către Dumnezeu, pentru ca guvernatorii noștri, președințele țării, parlamentul, să nu aprobe cele mai mizerabile și blestemate legi care n-aduc decât blestem peste popor. Și trebuie să avem curajul care l-a avut Daniel. Puneți capăt păcatelor! Lumea nu este într-o criză economică. Lumea este în cea mai mare criză spirituală. Când asta se rezolvă, cea economică, nu e nicio problemă în fața lui Dumnezeu. Și criza aceasta a venit din cauza că oamenilor nu le place să pună capăt păcatelor lor. Iubiți credincioși, nu ne batem cu cărămida în piept. Toți avem în felul nostru greșeli în fața lui Dumnezeu. Dar rog insistent, așa cum zice Apostolul Pavel la 2 Corinteni 5 cu 20, noi dar suntem trimiși în puternicița ai lui Hristos și ca și cum Dumnezeu ar îndemna prin noi, vă rugăm fierbinte în numele lui Hristos, împăcați-vă cu Dumnezeu. Aceasta este pocăința, voința sinceră a păcătosului de a părăsi păcatul și hotărârea de a se întoarce la Dumnezeu. Amin. Iubit ascultător drag, am spus că Sfântul Cuvânt al lui Dumnezeu din seara aceasta și din totdeauna este zidire, sfătuire și mângăiere. Și te sfătuim în numele Domnului Iisus să te întorci la Dumnezeu. Amin. Apoi, poate nu voi fi prea dur în seara aceasta, imediat o să mă opresc și Dani o să spun o poezie. Dragi credincioși, penticostali, baptiști, creștini după Evanghelie, care într-o zi ați avut împăcarea voastră cu Dumnezeu, lăudați să fie Domnul, nu uitați că Sfântul Cuvânt spune să vă duceți mântuirea cu frică și cu tremur până la capăt. Și vă rog fierbinte în numele Domnului în seara aceasta să nu vă fie rușine. Duminică seara noi am avut la Oțelul Roșu Biserica numărul 2 clipe de coborâre a prezenței lui Dumnezeu acolo. Eu m-am cutremurat de ce a făcut Dumnezeu acolo. Împreună cu mine este Dani Lazar. Nu este timp ca el să depună mărturia. A vorbit la biserica unde slujește fratele Zaharia. S-a botezat și el, a plecat în Spania și pentru o perioadă de un an și jumătate el a avut o cădere de la credință. Dani Lazar spune așa, nu este mai nefericit om în lume ca cel care cade de la credință. Dani este aici. Și a spus, m-am frământat zi și noapte, nu scăpam din ghearele păcatului. Am avut un accident, colegul meu a murit în accident. Și spune, a fost după aceea la Barcelona o adunare cu vreo 1500 de tineri și peste 100 de păstori. Și zice, călăuzit de Duhul lui Dumnezeu, fratele Vladimir Pustan a spus, rog păstorii să iasă să facă culoar pe o parte și pe alta, să ridice mâinile. Și tinerii care au avut căderi, care nu s-au predat Domnului, să treacă prin tunel, prin culoar, să vină în față, să ne rugăm pentru ei. Nu găsești unul la 100 de mii care să spună păcatului pe nume, de care Daniel n-a putut fi eliberat până în ziua aceea. De atunci sunt 4 ani de zile și Dumnezeu l-a eliberat complet. Tineri dragi care aveți obiceiuri păcătoase, aveți o mulțime de posibilități să păcătuiți. Stați în fața internetului, a televizorului, a calculatorului, telefonul. Ar fi bune dacă le-ai folosi bine. Numai că puțini sunt oamenii care nu cad în păcat în fața acestor aparate moderne.
și în seara aceasta ești aici. Sunt căzuți care știe toată lumea, ai căzut, e exclus. Sunt căzuți care nu-i știe nimeni, dar să știu ei. Și sunt unii care nici conștienți că sunt căzuți, cum zice Ioan în Apocalipsa îngerului unei biserici. Îți merge numele că trăiești, dar tu ești mort. Și în seara aceasta noi vom face rugăciune pentru cei care au dorința să se ridice și nu pot. Și Daniel a spus, n-aveam încredințarea că Dumnezeu m-a iertat. Și mama mea m-a spus că s-a rugat Domnului și a avut descoperire că Domnul vrea să întâlnească cu mine în miezul nopții. Lauda-i a Domnului. Dar vreau să vă spun ceva, mi-e rușine să vă spun. Eu nu m-am rugat și nu mă rog cât să roagă Daniel. De dimineața de la 8 până seara la 8 nu se ridică de jos, dacă e nevoie. Și ca să nu piardă întâlnirea cu Domnul, 3 luni de zile a mers în munți și a urlat înaintea lui Dumnezeu, noapte de noapte. Și a fost o noapte când s-a întâlnit cu Domnul. N-a scăpat până n-a venit puterea lui Dumnezeu pentru, peste el. Daniel nu o să facă nimic, nici o mărturisire în seara aceasta, dar va spune poezia unui lăpădat, poezia de Traian Dors. Poate că el a trăit un astfel de moment și este foarte potrivită. Și zic să o spună pentru toți cei care au avut vreo alunecare, vreo șchiopătare, vreo cădere, nu pot să se ridice. În seara aceasta să fiți pregătiți la apel, să veniți să ne rugăm. Fiindcă v-am spus, slujba noastră este aceasta. Veniți și Domnul va lucra. Când și cum știe El. Daniel, te rog să spui poezia. Bolnav de iubire și zdrobit de jale. Ieși în față. Fiți binecuvântați de Domnul. Bolnav de iubire și zdrobit de jale, am pornit pe drumul lungi a te găsi, să sărut cu lacrimi urma urmii tale și măcar o dată fața ți mai privi. Ți-am greșit, Iisuse, mi-am călcat cuvântul, ți-am trădat iubirea, sunt un lepădat. Dar astăzi sunt în stare să înconjor pământul, să sărut obrazul care l-am scuipat. Unde-ai mers? Unde ai plecat oare? Sfârșie căința sufletul meu tot. Risipesc pe drumuri lacrime amare, e pustiu și sunt singur, Doamne, nu mai pot. Viața mi-e zdrobită, iar în jur haine urlă numai fiare groază și fior. Și a înfipt durerea mii de colți în mine, iată, Doamne, plata celor trădătorii. Vai, sunt gol și singur și privesc cu jale stârvul pentru care eu te-am părăsit. N-am pus preț pe jertfa ascultării tale și azi mi-e întregul suflet ars și pustiit. Am crezut iubirea ceva de vânzare, ani atâtor jertfe, i-am pierdut din gând. Scumpa mea comoară, n-am putut fi în stare să o plătesc cu sânge, dar să nu mi-o vând. Am crezut că astfel va înceta odată zbuciumul și lupta cu răniri de jar. Am spus da, dar astăzi viața mi-e încleștată de mite în caz nezbucium și amar. Mâinile ispitei negre și haine, vălul curăției crud mi-au sfârșiat. Și aruncar în tine sufletul din mine, ce-am făcut cu tine darul meu curat? Unde-i curăția mea de altă dată? Unde-i frumusețea limpedei priviri? Unde-i bucuria sfântă și curată din înfiorarea primei ei iubiri? Unde ești, iubirea mea din tâia oară, legănată în lacrimi și trezită în cânt? Azi trecută-i lupta, azi e pace afară, dar în suflet plânge cel mai drag mormânt. Ah, te caut pe drumuri noaptea printre sate, pe unde au dus odată farmec pașii tăi? Dar nu-i nimeni nu-i în cetate, numai aceiași câini latră tot mereu. Nu mai cântă câmpul în zumze de albine, zorii sunt departe, cerul e norat, depărtări de viacuri mă despart de tine. Oare așa-i răsplata celor ce-au trădat? O, de se mai poate să-mi primești fierbinte
Lacrima căinții, plânsul meu amar, din acel tezaur ce-am avut înainte, îți mai cer, Iisuse, o fărâmă doar, fă măcar odată să-ți mai văd privirea, ca să știu că totuși nu m-ai lepădat, că în al tău suflet n-a încetat iubirea să te aflu iarăși unde te-am lăsat. Amin. Amin. Lăudat fie Domnul. Doamne, ai milă de toți cei care, într-un fel sau altul, au alunecat de pe cale. Vestea aceasta bună și poezia aceasta să lucreze cu acea înfiorare a Duhului Sfânt în mințile și inimile tuturor să se întoarcă la Domnul. Amin, amin. Ar vrea să vă spun că Mântuitorul, pe lângă vestirea pocăinței, le-a mai dat un mesaj, versetul 13. Scoteau mulți draci și ungeau cu un de lemn pe mulți bolnavi și îi vindecau. Amin. Consider că biserica are misiunea aceasta și dumneavoastră sunteți conștienți. Predicăm Evanghelia pentru pocăința noastră a tuturor. Amin, amin. Apoi, vrând, nevrând, trebuie să vă spun că cei care se străduiesc pe cale, cei care se roagă, cei care predică, cei care fac o lucrare cu suflet pentru Dumnezeu, sunt atacați de duhurile necurate aproape permanent. Și nu de puține ori ne aflăm în stări că nu știm ce să mai facem. Ni rușine să spunem oamenilor că avem coșmaruri, că avem atacuri, că avem tulburări din partea celui rău, stăm așa și nu vrem să mergem mai departe, ne subestimăm, ne autocondamnăm. Dragii mei, Apostolul Pavel a mers cu țepușul, cu solul Satanei. Și omul acesta era un om pe care oamenii puneau batistele și le duceau pe oamenii bolnavi și zice, îi lăsau duhurile rele și își erau vindecați de bolile lor. Sigur că Dumnezeu face ce știe El, dar noi avem toată nădejdea că atunci când se roagă biserica, creștinul trebuie să fie eliberat. Amin. Și vă îndemn în numele Domnului Iisus, nu vă rușinați dacă aveți vreun atac din partea celui rău. Câteodată eu nu dorm o noapte sau două, că nimeni nu vrea să se implice în lucrarea aceasta. Ne mai tulbură după eliberare, dar biruința este a Domnului. Când Marcu Nichifor a venit undeva lângă Lipova să se roage cu tinerii pentru eliberarea unei case de duhuri necurate unde oamenii nu mai puteau locui, spune că în timpul rugăciunii au început exploziile și pocnetele prin pod și tinerii care nu aveau experiență au luat-o la fugă. Marcu Nichifor a pus mâna pe ei și a zis, înapoi, la rugăciune nu voi trebuie să fugiți, trebuie să fugă duhurile necurate. Amin. Nu uitați că Mântuitorul a spus, v-am dat putere să călcați peste lei, peste scorpii, peste șerpi, peste toată puterea vrăjmașului și nimic nu vă va putea vătăma. Iacov spune, supuneți-vă lui Dumnezeu, împotriviți-vă diavolului și el va fugi de la el, voi. La Efeseni spune, luați toată armătura lui Dumnezeu și împotriviți-vă ca să rămâneți în picioare. La Romani spune, în curând Dumnezeul va nimici pe Satana sub picioarele voastre. Amin. Aveți curaj că Satana este dușmanul înfrânt al lui Dumnezeu. Și față de tine care ești un sfânt, duhul ăla rău care te chinuie sau îl chinuie pe altul, e ca un soldat pe lângă un general. Aveți îndrăzneală în numele lui Iisus. Amin. Și apoi, bolile ne le mai lasă Dumnezeu și să ne umilească, dar bolile le și vindecă Dumnezeu. Vă dau un caz, îl puteți verifica. La Rusca Montană, în urmă cu 2 ani de zile, vine prezbiterul de la Obreja, care-i băiatul lui, și zice, ce facem cu tata, că a fost la doctor, la Caransebeș, la Borceanu, și a spus că numai în 2 săptămâni mai poate opera cancerul de la colon. E terminat. Dar și noi ne-am hotărât cu toată familia să ne rugăm și dumneata cu fratele Iosif să veniți vineri să vă rugați pentru el. Venim. Dacă ați hotărât așa, i-au intrat în post, în rugăciune, ne-am dus, ne-am rugat la munți în numele Domnului
Eram la o adunare, la o noapte de rugăciune, frate, știu, o seară deosebită, și vine fratele Simeon Onica. Nu mai prea știam eu care e situația lui. Și frate Petrică, mă plec, nu o să te ferească Dumnezeu. Zice, n-am mai fost la doctor și n-am mai luat niciun medicament și nu mai am nimic. De 2 ani de zile. Nu v-aș spune ceva care a fost ieri. Sunt 2 ani de zile acum. Și am mai putea spune și alte și alte lucruri. Așa că biserica are întrăit, a împătrit această misiune. Evanghelia, cei atacați de duhuri, bolnavi, săraci. Și ar vrea ca în seara aceasta Domnul să-i mângâie pe toți. Să atingă de toți. Sigur că Domnul le-a spus din start. Mesajul va fi primit cu ură, cu batjocură, cu martiraj, dar în același timp vor fi și oameni care primesc. Și Dumnezeu este Cel care lucrează. Nu vreau să mă duc și să vă spun că Domnul Iisus a zis la cei care nu primesc să vă scoateți pantofii și să-i scuturați. Nu facem lucrul acesta, că Domnul lucrează. Și oamenii să mântuie și să-i eliberează și să vindecă. Domnul Iisus a spus în Isaia 61, Duhul Domnului este peste mine, căci m-a uns să aduc vești bune. Și aș vrea să vă spun că misiunea noastră este să aducem vești bune. Eu deja v-am prevestit ce urmează să facem împreună cu slujitorii care sunt aici și cu cei care mai sunt în sală să vină în față, corul va cânta o cântare și zic așa, cei care trebuie să pocăiască, nu vă rușinați să veniți în față. Cei care ați avut o cădere, nu vă fie rușine de păstor. Veniți în față că Domnul vă ridică în seara asta. Boli mai avem toți, ne doare când una, când alta, dar dacă cineva e foarte bolnav, are o suferință grea, să vină și ăla în față. Sau ești atacat de un duc, vin în față. Eu nu pot să vă spun ce a făcut Dani când a zis fratele să vină în față. Și abia așteptam să facă chemarea. Când a spus să vină în față, eu am strigat de s-a auzit în sală. Iisuse, pentru ce te-am părăsit? Și a spus păcatul. Și a venit în față, nu s-a rușinat. Și Domnul l-a eliberat acum 4 ani. Lăudat fie Domnul. Noi o să coborâm cu slujitorii Domnului acolo, trimișii Domnului, oameni care au primit puterea aceasta de la Domnul și dumneavoastră sunteți invitați în timpul cântării, da? Să vină în față.